Bientôt, on en joue pour Brésil. Pour votre séjour en Anjou et pour ce cœur d'enfant qui nous attend régalé. Je crois qu'on peut l'applaudir, c'est un artisan effectivement de ce cœur Angeli. Voilà, quelques souvenirs. Je vous en prie. On est paraît blanc, mais. Thank you.
Il y en a qui veulent du café ? Du café ? Oh.
Ouais, bon menu, oui. Ouais, ouais. Ils ont au revoir, merci beaucoup. Hey, bine, trebuie o praznic, băieți. Gata, gata, plecăm. Gata? Gata, plecăm. Ia dați-vă un pic din oglindă. După care ne vedem. Atât. După aici una, unii mergem noi. Nu, uite că merge... Cine? A lăsat-o, doamna aia o să merge. Dar unde-i doamna? A tine, nu știu. Dar unde-i domnul, doamna? Cu cine, după cine mergem noi? A, după Dumnezeu ăsta. Dumnezeu? Pus chestia asta aici și nu mai pot să filmez. Păi nu era. Stai prea aproape de el. Thank you.
asta, doamne? Ce de ce? Intrat în Paris deja. Ce autobuz? Ce autobuz iau ăștia? Foarte intrat. Uite, cu 90 mergi la ora aici. Dacă mergi cu 90, prin toate stopurile pe verde. Foarte. El mare a fost în Paris, să știi, a fost în țara. Mai dat o dată cu tergătorul pe asta. Atât. La noi caută să... De fapt, așa-i leu. Așa. Nu există galben. Mai și la noi a început, tot așa. În România, nu mai e culoarea galbenă. E culoarea galbenă pentru petoni. Dar pentru ăștia nu mai. Mare de la roșu de verde. Da, condus domnul.
mult de acord, ieri să se facă din spinarul ăla. Acum ce a fost până acum, vreți să spun ce a fost? Nu, nu pot fi, nu se fi. Mă rog, vine cineva, suntem noi. Petiție pentru meseriaș. Un fel de târg al meseriașului. Ambasada e pe aici, prin jur? Nu este Thank you.
niște monumente istorice, 1966-1960. O clătite și-a uitat Gheorghiță, e o fetiță Gheorghiță, o cunoașteți? Câte locuri ați? Au și abricheta. Aici nu-i voie de... Și vă mărturisesc că nu este ușor pentru mine. Este o mare bucurie de a încheia acest moment pe 2 săptămâni apărare Angeli din Iași, Paris. Este pentru noi bucurie imensă de a vă întâlni astăzi aici. De la Angeli, în regiunile Angelului, au cunoscut Rea, Misaki, Timir, de Paris, ça prenait en vie. Et j'avoue que c'est un grand bonheur pour tous de créer le présent, le 6 avril 1991, à l'initiative de quelqu'un ici présent, se trouve M. Val Garcha, rédacteur à la radio-télévision de Liège. Avec nous, l'équipe d'accompagnateurs est beaucoup plus grande.